Cele două echipe s-au anulat până acum perfect una pe cealaltă. Mingea cade, atenție, o fază periculoasă și arbitrul cred că o dă lovitură de la 11 metri. O neatenție a fundașilor noștri, cred că cel care a faultat acolo a fost Polțac. Solicită un hands jucătorii noștri și am curajul să spun că numai la ce a fost în prima repriză, numai la o astfel de fază. Numai printr-o astfel de fază se putea ajunge la gol. Iată însă cât de mult contează o neatenție. Hai să vedem și un cartonaș galben, probabil, pentru fundaș. Acum vom vedea mai clar ce s-a întâmplat. Mingea asta nu trebuia să cadă aici. O așteaptă târziu. Nu știu dacă faultul a fost în jumătatea, în careu. Andrei Zaporojan, 34 de ani, față în față cu portarul Astrei Giurgiu. Pentru 42 al primei reprize. Moment important așadar în economia acestei duble manșe. Șutul este excelent și este 1-0 pentru Alexandria. Gol marcat din lovitură de la 11 metri de Zaporojan, jucător născut la Ovidiopol, lângă Odessa. Din 2008, atenție, este la Alexandria, la tineret s-a remarcat la Cernomorets Odessa. 1-0 așadar, Zaporojan pentru Alexandria. Totul a plecat de la acea minge lungă, la care fundașii central nu au avut reacție. Șutul a fost unul bun, fără nicio șansă pentru portar de a ajunge la această minge.